Acest program este oferit de Maurer Imobiliare. Dragi prieteni, mă bucur să vă dau întâlnire și cu această ocazie în care vă pot face cunoscută o poveste de viață pe care sper din tot sufletul să o urmăriți până la capăt. Personal o iau ca pe o lecție de viață. Este atât de simplu să primim lecții prin intermediul experiențelor celorlalți și pentru asta ar trebui să fim recunoscători cerului. Pe de altă parte însă există multe persoane care trec prin încercări uriașe și dureroase din toate punctele de vedere. Andreea, invitata mea, este una dintre acele persoane. Vă invit să urmăriți un material despre ea. Revenim în câteva momente, rămâneți aici! Toate bolile provin din faptul că oamenii nu se iubesc. Efectul chimioterapiei este îngrozitor. După chimioterapia aia dură, care mi-a dus imunitatea la zero, mie mi-a ars esofagul. Și uneori se făcea 9 seara și nu venea pungaia de sânge. Și te băgai la somn, adormeai cu gândul că poate tu a doua zi nu te mai trezești. Da, eu sunt convinsă că Dumnezeu ne dă încercările, dar tot El ne dă puterea să trecem peste ele. Am învățat să mă iubesc pe mine și am învățat să iubesc oamenii și să-i ajut. Dacă m-ai întrebat dacă vreau să mai am cancer ca să ajung unde sunt astăzi, aș lua-o de la capăt. Am revenit în platou unde mă aflu alături de Andreea Sumanu. Andreea, bine ai venit! Bine v-am găsit! Îți sunt foarte recunoscătoare că ai acceptat invitația mea și îmi doresc din tot sufletul ca ceea ce ne vei povesti în această seară să reprezinte acea luminiță din capătul tunelului pentru acele persoane care se află pe patul de suferință și într-o perioadă grea a vieții lor. Înainte să intrăm în subiectul propus, te-aș întreba: de ce accepți să vorbești despre experiența prin care ai trecut? Pentru că îmi dau seama că nu este atât de simplu să îți amintești toate acele momente prin care ai trecut și toată acea durere. Nu e deloc greu să vorbesc. Pentru că tocmai asta este menirea mea pe care mi-am găsit-o după toată suferința. Și anume să învăț pe oameni ceea ce am învățat eu. Așa cum eu am găsit luminița de la capătul tunelului, vreau ca și ei să o găsească, dar poate fără să treacă prin ce am trecut eu. Și nu mi-e deloc greu să vorbesc. Știu că la un moment dat am povestit cuiva totul de la început până la sfârșit și mi-a zis la sfârșit, zice, tu povestești că ai avut cancer de parcă ți-ai scos măseaua. Și așa este. Eu m-am setat să nu mai amintesc toate lucrurile groaznice peste care a trebuit să trec. Dar nu ai nici cum să le uiți, pentru că ele m-au format datorită suferinței. Și zic bine datorită, nu din cauza suferinței, am devenit omul care sunt astăzi. Și menirea mea, datoria mea este să dau mai departe din ce am primit. În mintea mea, varianta că mor nu exista. Știam doar că am de luptat. Știam că e o încercare. Tu ai un blog în care scrii foarte frumos și emoționant și mi-a captat atenția următorul paragraf în care ai scris așa: mă gândesc cât de fain e să nu-ți fie frică de moarte, pentru că ai trecut prin ea și nu odată. În acest sens îmi vin acum în minte două momente cruciale din experiența mea. Care a fost primul moment crucial și cum a început totul? Cel mai greu a fost când am aflat diagnosticul. Cum ai aflat? După multe investigații, mi-au dat un diagnostic foarte lung, limfom non-Hodgkin cu celulă mare B difuz. Wow. Și nu știam ce înseamnă. Și ca tot om, am intrat pe Google. Pentru că medicul nu mi-a zis ai cancer. Mi-a zis o doamnă asistentă, după ce am făcut RMN, că ea bănuiește că ar fi limfom.
Și n-am mai așteptat să merg la medic să interpretez. Dura probabil a doua zi. Și am intrat pe Google și am văzut că înseamnă cancer. Și în momentul ăla eram singură și știu că a trebuit să mă hotărăsc ce fac mai departe, dacă lupt, dacă trăiesc sau dacă nu. Și am hotărât că vreau să lupt, vreau să trăiesc. Imediat după ce ai aflat diagnosticul, ai hotărât și ce ai simțit? Adică ce simte un om când primește un astfel de diagnostic? Ce trece prin minte? O să mor? Asta e, te resemnez, nu știu. Nu m-am gândit niciodată. Nu te-ai gândit niciodată la asta? Nu m-am gândit la... În mintea mea, varianta că mor nu exista. Știam doar că am de luptat. Știam că e o încercare și știam că am de învățat ceva din toată povestea. Și încercam să-mi dau seama ce anume. Dar așa, în primă instanță, efectiv îți pică cerul în cap. Și simți că te prăbușești în gol, te pierzi. Dar trebuie să te aduni și să mergi mai departe. Tu ce făceai în acea perioadă? Cu ce te ocupai în acea perioadă? În perioada în care am aflat? În care ai aflat diagnosticul. Aveam două joburi. Unul de noapte, unul de zi, dormeam puțin. Lucram în televiziune, ceea ce fac și acum. Doar că bănuiesc acum mai multă grijă de felul în care îți gestionezi timpul și... Da, nu, serviciul n-a avut nicio legătură cu faptul că m-am îmbolnăvit. Faptul că aveam două locuri de muncă, pentru că eu mă băgasem în datorii și credite și de acolo a pornit, de fapt, boala, de la bani. De la bani, din mai cauza... exact. Da, eu din cauza banilor m-am îmbolnăvit de cancer. Am făcut un card aici, un card acolo, un card de cumpărături. Mi se promisese un job foarte bine plătit, cu un proiect cu fonduri europene. Și am crezut, chiar am semnat și un contract, doar că în ultimul moment au intervenit probleme financiare. Da, au tăiat fondurile fix pe comunicare, ceea ce trebuia să fac eu. Și nu m-am mai descurcat și de-aia mi-am luat încă un job ca să-mi achit datoriile. Doar că în loc să-mi achit datoriile, din banii de la al doilea job, cum începusem să-mi cumpăr medicamente. Și după 3 luni, timp în care le-am făcut în paralel, am renunțat la cel de-al doilea, dar am început să fac investigații și n-am mai putut să mă mai duc la niciunul. A trebuit să reînvăț să merg. Și țin minte și acum pe holurile de la Fundeni, cum mama mă sprijinea și făceam câte un pas și învățam să merg din nou. Care au fost reacția angajatorilor când au aflat despre boala ta? Am avut sprijinul tuturor colegilor. Au fost alături de mine. Eu am lipsit cam un an și jumătate de la serviciu. Am fost în concediu medical și au fost atât de atenți și m-au vizitat și mi-au scris. Te-au încurajat. Și au strâns bani pentru mine. La fiecare salariu, șeful meu le dădea mesaj și le spuneau că e ziua în care ne mobilizăm. Și mă ajutau pentru că mă costa investigații, tratamente. Cum a început perioada în care ai început să, nu știu, cred că ai stat o perioadă destul de lungă în spital. Cum a fost toată prima acea dată, perioadă pentru tine? Prima dată am stat cel mai mult, 3 săptămâni legate. De la începutul lunii iulie până aproape de final, pentru că mi-au făcut o biopsie, trebuiau să ciupească din tumora de 12 cm care era în spatele traheei ca să vadă dacă este malignă sau nu. Doar că după operația aceea de biopsie m-au ținut la terapie intensivă 1 săptămână pentru că nu puteam să respir singură. Ulterior au depistat că aveam 3 litri și jumătate de apă în plămâni.
Dar după o săptămână de stat în pat și nemișcat și nu m-am putut plimba, nu mi-am pus mușchii la lucru, a trebuit să reînvăț să merg. Și țin minte și acum pe holurile de la Fundeni, cum mama mă sprijinea și făceam câte un pas și învățam să merg din nou. Chiar dacă a fost doar o săptămână. Și atunci în spital, chiar după ce am ieșit de la terapie intensivă, a venit o colegă de-a mea, de unde lucram, cu un bărbat la mine și n-am știut cine este. Știam sigur că nu e soțul ei, pentru că îl cunoșteam pe Bogdan. Și a rămas domnul acela cu mine. Dana, colega mea, a plecat cu mama pe la doamne prin saloane, că o iubeau foarte mult, ea fiind destul de cunoscută. Și Iulian, am aflat că este terapeut. Timp de 8 zile n-am putut să mănânc absolut nimic și nici măcar n-am putut să beau apă. Apa o beam și o vomitam rece. M-a întrebat dacă eu îmi dau seama de ce m-am îmbolnăvit. Eram într-o rezervă pentru că tușeam, având apa în plămâni, nu puteam să stau cu alți pacienți în salon pentru că îi deranjam și tușeam în continuu. Și trebuia să stau cu patul înclinat la 90 de grade. Și m-a întrebat dacă știu de ce m-am îmbolnăvit și în secundă am avut așa o revelație și am spus da, pentru că eu nu mă mai iubesc pe mine. Și mi-a zis, m-a întrebat dacă vreau să mă fac bine și am spus da și a zis bine, atunci eu o să te ajut. Și știu că mi-a pus mâna pe piept și m-am liniștit instant și n-am mai tușit și știu că am și dormit în noaptea aia. Și mi-a zis, dacă vrei să mai vin la tine, poți să-mi transmiți prin Dana chestia asta. Și așa am început tratamentul în paralel cu chimioterapia, care la început n-a dat rezultate și părul îmi căzuse și tumora creștea. Și atunci mama a intrat în panică și s-a dus peste doctor și a zis, ok, ce facem? I-a căzut părul, dar tumora crește, tratamentul nu-și face efectul. Și atunci medicul meu, hematolog, i-a spus mamei și fratelui meu, care s-au dus la el în cabinet, că mai există o schemă de tratament pe care putem să o urmăm, dar dacă nu dă nici asta rezultate, trebuie să ne așteptăm la ce mai rău. Lucru pe care, bineînțeles că eu l-am aflat după ce m-am făcut bine. Nu mi-au zis atunci. Nu ți s-a transmis atunci. Nu. Nici nu era cazul. Nu. Și știu că la un moment dat era o situație foarte gravă, în sensul că ganglionii aceia limfatici se ștrangulaseră splina, se inflamaseră și timp de 8 zile n-am putut să mănânc absolut nimic și nici măcar n-am putut să beau apă. Apa o beam și o vomitam rece. Incredibil. Și știu că atunci mi-a zis și Iulian, care el vede cumva, el simte dacă omul se face bine sau nu. Și mi-a spus, zice, a fost singurul moment în care eu nu te-am mai văzut mai departe. Dar am făcut ceea ce am făcut de la început și până la sfârșit. Am vorbit cu Dumnezeu. Spuneai că atunci când l-ai cunoscut pe Iulian, te-a întrebat dacă îți dai seama de ce te-ai îmbolnăvit. Tu până în momentul respectiv nu ți-ai pus această întrebare? Nu, nici n-am avut timp. Totul s-a petrecut foarte repede. L-am cunoscut după câteva zile de când am intrat în spital. În articolul tău menționai două momente critice din experiența prin care ai trecut. Care este cel de-al doilea moment critic? Cel de-al doilea moment critic e așa înainte de finalul poveștii, când am contractat o bacterie. Nu neapărat din spital, pentru că poți să o faci pe fondul administrării de antibiotice și a imunității scăzute. Deci pot apărea complicații și în urma tratamentului, să înțeleg. Da. Și practic eu nu era să mor din cauza cancerului, ci de la o bacterie. Incredibil. Da.
Atunci știu că erau analizele foarte, foarte slabe și s-au mobilizat colegii mei și prietenii mei și au organizat o campanie națională de donare de sânge. Și au fost sute de oameni care au donat pentru mine. La centrul de transfuzii din București știau deja, da, pentru Andreea Sumano. Pentru Andreea. Au luat chiar oameni de pe stradă și i-au întrebat dacă nu vor să doneze pentru mine și au acceptat. Mie mi-au trebuit vreo 3 pungi de sânge din toate. Ceea ce înseamnă mult, să ne înțelegem, pentru că... 3 din câteva sute care au fost donate special pentru mine. Și atunci am înțeles că, de fapt, eu m-am îmbolnăvit și s-a întâmplat episodul cu bacteria ca să fac rost de sânge pentru oamenii care au nevoie, care sunt internați și la Fundeni și la Colțea, pentru că eu trecusem fix prin experiența respectivă, să stai toată ziua cu sufletul la gură, așteptând o pungă de sânge, ca să-ți asigure traiul până a doua zi. Și uneori se făcea 9 seara și nu venea punga aia de sânge și te băgai la somn, adormeai cu gândul că poate tu a doua zi nu te mai trezești. Și cum te puneai la somn? Cum reușeai să adormi? Foarte greu. Aveam nopți în care nu puteam să dorm deloc, îmi dădeau Xanax ca să dorm. Știu că la un moment dat mi-a povestit mama după că îmi dădeau morfină. Morfină. Tu nu știai la momentul respectiv? Nu am știut. Asta când eram internată la transplant, după ce a trecut tumora din piept. Asta s-a întâmplat din septembrie până în decembrie. Și cu chimioterapie și cu tratament cu Iulian. Cu Iulian, de fapt, m-a învățat să-mi folosesc propriile resurse. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă să, în primul rând, trebuia să accept boala și să mă iubesc pe mine cu tot cu boală. Și să trăiesc, să... Mi-am dat seama că până să mă îmbolnăvesc doar existam. Nu știam să trăiesc. Care este diferența între a trăi și a exista? Când existi, pur și simplu te comporți ca un robot. Adică totul se întâmplă mecanic, serviciu, casă, familie. Ai niște datorii în datoriri față de ceilalți. Viața ta, de fapt, este dedicată altora. Să trăiești înseamnă să te gândești la tine, să fii tu bine în primul rând, să fii fericit, să te iubești pe tine și apoi mai departe să transmiți asta. Tu nu făceai asta înainte? Nu mai făceam asta înainte, pentru că mă copleșiseră datoriile, serviciu, eram nemulțumită de mine, eram singură, mă simțeam urâtă, eram grasă și nu eram fericită. Și nu te acceptai în niciun fel? Nu, dar nu mi-am dat seama că situația e atât de gravă până când n-am primit lecția asta. Un semn? Putem spune că a fost un semn? Da, eu sunt convinsă că Dumnezeu ne dă încercările, dar tot El ne dă puterea să trecem peste ele. Pentru că scopul lor este ca noi să învățăm lecția. Să schimbăm ceva în stilul de viață. Este atât de simplu. Pe mine, mie mi se pare atât de ușor în momentul ăsta să te vindeci de cancer sau de altceva, nu știu. Pentru că trebuie să lucrezi asupra cauzei bolii, nu asupra efectelor. Exact. Ok, tratăm efectele cu chimioterapie, cu radioterapie, cu psihoterapie, dar trebuie să tratezi cauza, să-ți dai seama de la ce te-ai îmbolnăvit, care a fost motivul care a declanșat boala. Întotdeauna am învățat din toată chestia asta că în spatele tuturor bolilor există o cauză psihologică, psihosomatică. O nemulțumire, o traumă, o pierdere, o frustrare, mai multe. Am învățat să vorbesc cu corpul meu. Iulian mi-a spus, așa m-a învățat de la început. M-a luat ca pe un copil. Și mi-a zis, uite, imaginează-ți că atunci când vine lichidul ăla roșu în venă, citostaticul,
Imaginează-ți că în tine intră viață. Dacă tu crezi că el te vindecă, atunci așa o să, se întâmple. Spuneai că trebuie să găsești cauza de unde, adică de unde provine boala. O pot trata alții sau doar persoana în cauză se poate ocupa de acest aspect? Foarte bună întrebarea. Nu pot trata alții. Doar tu ai puterea să te vindeci pe tine. Pentru că o să vezi și din discuția care urmează, eu m-am vindecat singură de tumorile de pe creier. Eu n-am mai făcut tratament. Și nu prea m-a crezut lumea, dar eu am acte care dovedesc lucrul ăsta. Deci pe lângă acea tumoră din piept, tu ai mai făcut 3 tumori pe creier. Și când ai aflat asta? Cum s-a derulat toată povestea asta? După ce am terminat chimioterapia și tumora de aici, din spatele traheei, dispăruse în 3 luni, m-am internat ca să fac autotransplant de celule stem. Măduva mea, nefiind afectată de boală, au zis că recoltează celule stem de la mine și le pun înapoi tot la mine. Procesul nu e foarte complicat. Recoltarea înseamnă, e un fel de dializă, îți filtrează tot sângele și într-o punguță rămân celulele stem, care arată ca un lichid gălbui. Dar durează cam 8 ore tot procesul. După care, timp de o lună, ele au stat înghețate. Eu am stat puțin acasă să-mi revin, după care mi-au dus imunitatea la zero. Și mi le-au băgat înapoi, foarte simplu, ca o transfuzie de sânge prin venă, ca ele să populeze toate zonele afectate de celulele canceroase. Dar și aici e altă poveste cu celulele. Celulele stem. Am învățat să vorbesc cu corpul meu. Iulian mi-a spus, așa m-a învățat de la început. M-a luat ca pe un copil. Și mi-a zis, uite, imaginează-ți că atunci când vine lichidul ăla roșu în venă, citostaticul, imaginează-ți că în tine intră viață. Tu dai valoare lichidului respectiv. Dacă tu crezi că el te vindecă, atunci așa o să se întâmple. Am dovadă și o colegă din salon care considera că medicul face experimente pe ea. Și a murit, avea 23 de ani. Nu l-a ascultat, să înțeleg. Nu credea. Nu credea. E același lucru ca și cu dusul la moaște sau la icoane, la biserică. Nu te vindecă bucata de lemn pe care este pictat un chip, ci credința ta te vindecă. La fel și pe noi. Dacă tu crezi că lichidul ăla, pastila aia pe care o înghiți, tratamentul care ți se administrează, te ajută, păi totul e rezolvat. Și așa am început. M-am învățat. Când intră lichidul ăla roșu în venă, tu imaginează-ți că în tine intră viață. Vorbește cu corpul tău. Spune-i că îl iubești. Vorbește cu tumora și spune-i că n-ai nimic cu ea. Că o lași în pace, nu trebuie să o urăști. Pentru că, și nu trebuie să-ți fie frică de cancer, pentru că de ceea ce ți-e frică, de aia nu scapi. Și atâta vreme cât tu te lupți cu tumora, ea nu o să plece. Foarte interesant. Nu ți-a fost greu să faci asta? Să-ți iubești boala? Să începi să pur și simplu să te schimbi tu pe tine? Da, eram cheală, n-aveam... O să vedeți pozele. N-aveam păr, mi-am pus perucă, m-am machiat și am ieșit în centru vechi, la terasă. Nu ți-ai fi dat seama că am cancer. Și în momentele respective... Eram pur și eu. Simplu profitai de faptul că ai ieșit la terasă sau te gândeai, bă, eu am cancer? Nu te gândeai la asta? Eu mă bucuram de ce se întâmplă, de muzică, de prieteni, de suc, că n-aveam voie altceva. Efectiv, eram eu acolo, dar eu eram întotdeauna așa. Au fost foarte puține momentele în care... M-am simțit că, vai de mine, eu sunt bolnavă și când... Nu te victimizai sau nu te simțeai foarte sensibilă pentru că tu ești, sau mai specială
din cauza bolii? Nu, n-aveam timp să mă victimizez. Eu aveam treabă, eu trebuia să mă fac bine, eu aveam cât acolo de lucru. Și să revin la ce am început cu celulele STEM. Am învățat așa, vorbește cu corpul tău. Și cel mai elocvent exemplu e cu celulele STEM. Mi-au făcut tratament să iasă celulele din măduvă în sângele periferic, pentru că ele se recoltează din vene. Și medicii mi-au spus, trebuie să simți o mâncărime pe spate. Asta înseamnă că celulele ies din măduvă. N-am simțit nimic. Era 12 noaptea și a doua zi dimineață la 8 începeam intervenția. Și am început să vorbesc cu celulele. A fost așa o discuție în capul meu. Nu vorbeam cu voce tare, că mai erau oameni în salon, mai erau femei. Și le-am rugat să iasă din măduvă și să fie minimum 2 milioane cât era nevoie, pentru că altfel... Atât aveai nevoie pentru a te face bine. Pentru că altfel eu mă blocam, eram blocată 6 luni, nu mai aveam voie să repet intervenția decât după 6 luni. Nu puteam să mă duc la serviciu pentru că eu nu eram sănătoasă, dar nu eram nici bolnavă. Eu trebuia să fac chimioterapie preventiv, deși nu mai aveam cancer. Și eram într-o situație foarte ciudată și nu îmi doream să persiste situația asta 6 luni de zile. Și am vorbit cu celulele și le-am rugat frumos să se mobilizeze. Și pe cuvântul meu, a doua zi după 8 ore de filtrat sânge, le-au numărat cu un aparat special și erau fix 2 milioane. Adică la limită cât să fie intervenția declarată reușită și să pot să merg mai departe, să-mi continui viața. Doar că n-am putut să merg mai departe pentru că am făcut un remene, pentru că m-a durut puțin capul. Mi-era ciudă pe oamenii de afară că ei respirau. Și eu n-aveam voie să respir, pentru că la mine aerul era filtrat. Am intrat în spital iarna și se făcuse primăvară, era martie, înfloriseră copacii. Eu nu știam cum miros copacii. Fix eram internată să-mi recolteze celulele STEM și mama a luat rezultatul remeneului. Medicul meu neurolog a zis, n-ai nimic, dar îți dau să faci remene ca să stai liniștită. Și a luat mama rezultatul și m-a sunat și mi-a zis, ai o sinuzită. Și nu, n-am crezut-o. Pentru că simțeam adevărul, că nu era bine știa ceva. Știa adevărul când... Da, da, era, n-avea curaj să-mi spună. Și mă sună Iulian, terapeut. Și mă întreabă, ce ai învățat tu din toată experiența asta de până acum? Trecuseră august, septembrie, octombrie, noiembrie, vreo 6 luni. Și am zis, am învățat să mă iubesc pe mine și am învățat să iubesc oamenii și să-i ajut, indiferent cum pot. Și mi-a zis, bine, și dacă ar fi să mai treci o dată prin toată experiența, crezi că ai putea? Și am zis, categoric nu. Da, știi, cu noi alături, cu toată familia, și am zis, nu. Bine, dar uite, te-aș susține și eu? Am zis, nu. Și a zis, bine, ai tumoră pe creierul mic de 3,5 cm. Aia era aia mare, că mai erau două mai mici, una pe lobul frontal și una nu știu unde, care de fapt erau niște leziuni, dar fuseseră tumori. Și atunci a fost cel mai rău. Aia a fost lovitura. Rău. Aia a fost lovitura care chiar m-a dărâmat. Știu că am plâns 3 zile. Nu-mi reveneam și atunci a fost un moment în care am cedat și am vrut să mă sinucid. Pentru că nu mai puteam, mă săturasem. Și m-am gândit și cum fac. Eram internată la transplant, acolo unde totul este sterilizat, ești izolat, nici măcar nu se deschide fereastra, că să nu intre microbi. Mâncai cu furculițe de plastic, cu linguri cu cuțite de plastic, pentru că oamenii stau acolo cu săptămânile și o iau razna.
Și totul e gândit. Incredibil. Și m-am gândit ce fac. Că sparg oglinda din baie, că acolo n-aveam camere, e și monitorizată, e camere de la vedere pe tine tot timpul. În baie n-aveam și m-am gândit că rezolv eu în baie, după care m-am gândit că fac mizerie pe jos și mi-a fost rușine. Și le-am spus asistentelor ce isprav am vrut să fac. A fost tot așa foarte scurt. M-am gândit și am recunoscut. Ai recunoscut, dar nu cred că te-ai mai gândit a doua oară. Nu, dar n-aș fi ajuns să o fac. Dar efectiv a fost un moment în care am cedat psihic. Adică după ce lupți atâta și reușești și scapi de cancer, te trezești că o iei de la capăt. Și n-am înțeles de ce. Și atunci Iulian mi-a zis, mai e ceva de învățat. Cu toate că Iulian era lângă tine, familia era lângă tine, dar nu, da, dar nu te mai simțeai în stare. Nu fizic, n-avea voie să mă viziteze nimeni. Erai singură. Da, venea mama echipată, totul steril și din cap până în picioare era îmbrăcată de acolo. Aveam laptop, aveam televizor, aveam telefon, aveam cărți. Și totuși e foarte greu. Am făcut și anunț pe Facebook înainte, i-am anunțat că mă internez 3 săptămâni în spital și să-mi zică, să-mi recomande filme pe care să le descarc și să mă uit. Cum arată viața dintr-un spital oncologic? Viața într-un spital în general nu arată bine, este multă suferință. Da, uite ce am învățat eu din toată experiența asta. Femeile sunt mult mai puternice decât bărbații. Fără să vreau, fără nicio urmă de discriminare. În salonul de lângă noi, noi fiind salon de femei, în salonul de lângă era salon de bărbați. Și mă întâlneam, balconul fiind comun, mă întâlneam cu doamnă mereu. Și o întrebam ce face și a zis că e internată cu soțul ei care are leucemie. Și aveau 36 de ani, nu erau în vârstă. Și am zis, ok, dar de ce trebuie să stai și tu cu el? Și a zis, nu, că el moare dacă nu moare aici lângă mine. Adică aveau 3 copii acasă de care se ocupau bunicii și ea trebuia să stea cu el în spital. Pe de altă parte, multe colegi de salon au fost părăsite bărbații din viața lor pentru că ei n-au putut să facă față. Și fata de care am zis mai devreme, de 23 de ani, era logodită și n-a putut. Da, asta încă un capăt în lumii. Pe capul lor. Dacă mă vrea cineva să știe cum este să mor, poate să mă întrebe. Efectiv, simți că se scurge toată energia din corpul tău. Care a fost cel mai banal lucru pe care tu ți-l doreai în perioada în care erai spitalizată? Un lucru care probabil înainte să ți se întâmple tot ce ți s-a întâmplat, ți se părea un nimic, să spunem. Să respir. Să respir aer curat și aer proaspăt. Știu, sună idiot. Dar mi-era ciudă pe oamenii de afară că ei respirau. Și eu n-aveam voie să respir. Pentru că la mine aerul era filtrat. Am intrat în spital iarna și se făcuse primăvară, era martie, înfloriseră copacii. Eu nu știam cum miros copacii înfloriți. Și mi-era ciudă pe oamenii de pe stradă că ei respiră. Și din momentul ăla, după toată povestea asta, eu sunt atât de fericită și mă opresc și închid ochii și mă bucur de razele soarelui care mângâie fața, de frunze, de orice. De claxoane, de câini care latră. Adică sunt atâtea lucruri minunate în jurul nostru, dar noi nu le vedem. Și e atât de trist că începem să ne dăm seama că ele există în jurul nostru doar după ce am fost la un pas de a pierde tot. Dar Dumnezeu nu ne dă câte o greutate din asta ca să ne omoare. Ca să ne omoare, cred că ar fi foarte simplu. Corect. Dar ne-o dă ca să ne dăm seama că viața trebuie prețuită, că sănătatea trebuie prețuită. Eu trăiesc mult mai intens totuși și sunt fericită
cum înainte nu reușeam să fiu pentru orice, o bomboană, un covrig, pentru orice. Spuneai... Și atât de frumos să trăiești la maxim, să fii fericit pentru orice prostie, care mulți nu o văd. Orice detaliu este un dar de la Dumnezeu până la urmă. Da. Spuneai despre tumora din piept că ți-ai fi dat seama că s-a întâmplat această boală din cauza faptului că nu te iubeai. Tumorile de la cap au o explicație? Ți s-a dat o explicație medicală? Nu, și n-a știut nimeni să-mi spună nici când au apărut. Dacă ele au apărut înainte de tumora din piept sau după. Problema a fost următoarea. Când am aflat de ele, eu ar fi trebuit să fac radioterapie. Medicul meu, oncolog, a zis, nu am cum să fac radioterapie în cazul tău, pentru că îți trebuie minimum 100.000 de trombocite. În condițiile în care eu aveam 17.000. Un om sănătos are minimum 150.000 globule albe și maximum 450.000. Eu aveam 17.000. Eu când am ajuns și au făcut campania de donare de sânge, aveam 4.000 de trombocite. Nu știe nimeni cum de supraviețuiam. Și hemoglobina 4,9. Și minimum e 12 hemoglobina. Și atunci am simțit, când m-au internat cu bacteria la Matei Balș, atunci a fost primul și singurul moment în care am simțit că mor. Dacă mă vrea cineva să știe cum este să mor, poate să mă întrebe. Efectiv, simți că se scurge toată energia din corpul tău. Și atunci s-au mobilizat, au venit asistentele în jurul meu cu sticluțe, cu punguțe, cu tratament, cu... Și a fost campania aceea de donare de sânge și eu știu că am ajuns acolo și din momentul în care eu am realizat că de fapt sângele ăla a fost pentru binele altora, eu mi-am revenit și am spus mamei să-mi aducă laptopul, că eu vreau să mă uit la filme. Incredibil. Da. Cât sânge s-a adunat în perioada campaniei? Sute de oameni. Au fost și din București și din Brașov. Pentru sute de oameni? Da. Știu, sună ciudat, dar eu atunci m-am îmbolnăvit ca să salvez vieți. Și așa s-a întâmplat. Că nu se duce lumea să doneze, se duce prea puțină lume și este atât de important. Ca 20 de minute din viața unui om să salveze viața altuia sau mai multe. Da. Tot la tine pe blog am găsit sloganul Trăiesc, nu doar exist și mi-ai spus care este explicația lui. Blogul l-am făcut tot pentru că mi-a zis Iulian. Știu că mă mutasem la Chișinău și m-a întrebat, mi-a spus, bă, zice, vezi că lumea știe că tu ai avut cancer și că te-ai făcut bine, dar ei nu știu cum ai reușit să faci asta. Zice, nu crezi că ar trebui găsit o modalitate să povestești toate lucrurile prin care ai trecut? Și am zis, da. Și atunci mi-am făcut blogul. Și atunci mi-am dat seama, de fapt mi-am dat seama acum, de curând, am stat și am analizat, că eu m-am mutat la Chișinău 4 luni, unde a fost liniște și am avut timp să scriu. Că acolo l-am făcut. Ulterior am mai scris niște povești după ce m-am întors. Dar așa se leagă lucrurile. Și așa e drumul făcut în viață, încât să le poți face pe toate. Acesta este și motivul pentru care te-am invitat în această seară aici. Și sper ca povestea ta să fie o lumină și o rază de speranță pentru cei care suferă. Da, de-aia sunt aici și poate să mă caute oricine și sunt acolo cu cel puțin un sfat și o vorbă bună și un zâmbet și poate pentru chiar că, mai mult. Pentru că numai cine trece prin asta poate să dea sfaturi și să îi încurajeze pe cei care trec prin situații similare. Apropo de asta, ai avut ocazia să încurajezi pe cineva după ce tu te-ai vindecat? Foarte mulți oameni. Da? Foarte multe lume îmi scrie
Doar că există și cazuri, exact cum vorbeam la început, dacă trebuie să-și dorească omul, da, omul trebuie să-și dorească să trăiască, nu rudele lui, nu familia. Mă căutau și îmi ziceau, am o soră sau mama mea, știți, cum aș putea să fac? Și am zis, n-ai cum. Și atâtea cazuri am avut, pentru că eu acum sunt prietenă foarte bună cu Iulian și ne vedem, deși are pacienți în continuare. Și eu îi duc pacienți. Și îmi zice din start, omul ăsta nu-și dorește să trăiască. Dar uite, eu îl primesc pentru că tu insiști și eu explic ce are de făcut dacă vrea să trăiască. Exact asta voiam să te întreb. Poate nu știu ce au de făcut. Nu știu cum să-și dorească să trăiască. Sunt prea deprimați datorită, din cauza diagnosticului primit. Da, știu. Nu, și de-aia există oameni concentra ca mine și ca Iulian care să-i îndrume. Pentru că eu am fost îndrumată la rândul meu. Pe Iulian nu l-a îndrumat nimeni. La el pur și simplu e un dar pe care l-are. Dar nu face magie să pună una pe tine și să-ți ia tumora. Pur și simplu te învață ce trebuie să faci ca să-ți reglezi tu energiile, lucrurile tale în interiorul tău, în sufletul tău, ca să poți să trăiești în armonie tu cu tine, în primul rând. E cel mai important să te iubești pe tine și să te accepți așa cum ești. Și ea, săraca, mă încuraja și seara când pleca, cred că se zguduia de plâns acasă. Dar a întărit-o Dumnezeu. Uite, ea avea diabet înainte să mă îmbolnăvesc. Cât am fost eu bolnavă, n-am mai avut diabet. Urmărind un material în care apărea și mama ta, spunea că, în ciuda faptului că zilnic mureau persoane, când ajungea la spital, auzea că a mai murit și cu tare și cu tare, în ciuda acestui fapt, ea mereu a sperat că tu te vei face bine. Da, Doamne, atât de puternic a fost. Este foarte drăguță mama ta. Nu m-a lăsat o clipă, s-a mutat, imediat cum a aflat că nu sunt bine, că sunt bolnavă. Și era toată ziua pe la ușile doctorilor și după asistente și mi se termina perfuzia și erau ocupate săracile, s-au schimbat ural. Imediat era după ele. Și vedeam mult mai multe decât vedeam eu, pentru că eu eram într-un salon. Ea era pe holuri, ea trecea zilnic pe lângă morga spitalului. Le știa pe toate. Și ea, săraca, mă încuraja și seara când pleca, cred că se zguduia de plâns acasă. Dar a întărit-o Dumnezeu. Uite, ea avea diabet înainte să mă îmbolnăvesc. Cât am fost eu bolnavă, n-am mai avut diabet. I-a revenit acum. Dar o traumă întotdeauna este anulată. Să înțeleg că ea s-a vindecat în perioada în care tu ai fost bolnavă? Da, a uitat de diabet pentru că era mai important să aibă grijă de mine. Dar așa este întotdeauna. O traumă este anulată de o traumă mai puternică. Zona fix în blocul de lângă clădirea unde sunteți voi acum. Și venea la cumpărături. Și era atât de disperată încât la un moment dat se uita să vadă dacă și-a luat fusta pe ea. Pe bune. Pleca și uita cardurile, și uita banii, pleca la cumpărături, era total aiurită. Așa. Dar un om mai puternic. Așa este un suflet de mamă. Poftim? Așa este un suflet de mamă. N-am văzut un om mai puternic. Toate bolile provin din faptul că oamenii nu se iubesc, din faptul că oamenii trăiesc viața pentru alții. Uite, eu am avut curajul să trăiesc exact cum mi-am dorit eu, și anume să nu fac tratament, să mă vindec singură de tumorile de pe creier. Care este relația ta acum cu mama ta? Am devenit prietene foarte bune. Sunt foarte legată de ea și ne sunăm. E un ritual dimineața când plec la serviciu și pe drum înapoi când mă întorc seara de la serviciu. Simt că am așa o datorie morală față de ea, că trebuie să știe mereu că sunt bine. Ne-a legat foarte mult și am devenit
prietene, am devenit mult mai apropiate decât eram înainte. Înainte eram mama și nu puteam să-i spun lucruri și acum este altă poveste. Andreea, regreți ceva din tot ce s-a întâmplat până acum? Nu regret. Dacă ar fi să mă întorc, să o iau de la capăt, le-aș face pe toate la fel. Dacă m-ai întrebat dacă vreau să mai am cancer ca să ajung unde sunt astăzi, aș lua-o de la capăt. Ai mai avea puterea să treci prin asta? Aș avea puterea să trec prin asta, doar că dacă mă duci și acolo cu mintea de acum, nu. Și de-aia mă gândeam eu zi, bă, oare nu puteam să nu fac chimioterapie și să ajung direct la Iulian să mă învețe ce am de făcut să mă fac bine și să nu mai sufăr, că eu am suferit de la efectul tratamentului. Era groaznic, vomitam în continuu, mi-era rău, nu puteam să mănânc. Mă simțeam fără vlagă. Efectul chimioterapiei este îngrozitor. Ok, îți omoară celulele canceroase, dar îți omoară și celulele tale bune. Asta a fost cel mai greu. În rest, ai și trebuie să ai și un caracter puternic. Eu niciodată n-am fost om iorlăită. Și trebuie să ai încredere și să te rogi și să fii optimist. Cum ai primit vestea vindecării totale? Inițial trebuia să fac radioterapie. Nu aveam 100.000 de trombocite, aveam doar 17.000. Și medicul oncolog a zis trebuie să așteptăm să se facă 100.000, pentru că dacă să fac radioterapie așa, tu mori. Adică tu o să mori. Tu mori, ce joc de cuvinte. Și Iulian m-a întrebat. Auzi, dar tu nu crezi că poți să te vindeci singură? Și am zis, ba da, dacă să scap de gura lui, să mă lase în pace. După care am stat și m-am gândit și am vorbit eu cu mine și am rememorat tot ce am trăit până atunci. Faptul că am învățat să vorbesc cu corpul meu și că el mă asculta. Și am zis, dar oare cu tumorul ăsta? Rămăsese una singură pe creier, avea 3 cm jumate. Zic, oare cu tumorul ăsta nu pot să vorbesc și să o fac eu să dispară? Iulian mi-a zis, mai ai ceva de învățat? Și am zis, ok, ce mai am de învățat? Am realizat autoconcretizarea. În sensul că eu la nivel declarativ iubeam pe toată lumea, mă iubeam pe mine, ajutam oamenii, dar eu trebuia să primesc niște teste și a venit testul cu sângele pentru oameni. A trebuit nu doar să zic că mă iubesc pe mine și că iubesc oamenii și că îi ajut, ci să și dovedesc lucrul ăsta. Și au venit încercările și ocaziile ca eu să-i ajut. Și Iulian m-a învățat să dau oamenilor pe stradă un covrig și o sticlă de apă, nu neapărat că sunt cerșetori. Dar nu cumpăram un covrig de 50 de bani și o apă proastă. Cumpăram o sticlă de suc. Cum ai fi consumat și tu. Da. Îmi luam un col cu ciocolată sau o sticlă de suc de care îmi plăcea mie, dar eu nu puteam să beau. Și mă opream oamenii și le dăruiam pe stradă. Și cum reacționau oamenii? Mi și alegeam că să-i văd că au nevoie, vânzători de bilete de bingo, de pătrunjel, polițiști. Și am dat unuia care nu era, era în mișcare și mi-a zis, da, eu nu, stătea pe o băncuță. Și i-am oferit, l-am rugat, vă rog să primiți din partea mea sticla aceasta de apă și covrigul. Și a zis, da, eu nu sunt cerșetor. Și am zis, da, nici nu m-am gândit la asta. Și vreau să vi le ofer așa, pentru sănătatea mea. Și a fost foarte emoționat omul. Și așa am început eu să ajut oamenii. Mi-a zis, în fiecare zi trebuie să faci ceva. Și să te gândești seara, astăzi ce am făcut pentru mine, ce am făcut pentru alții. Și fac în continuare. Păi, unde-i tumor? A văzut, n-ai nimic. Și am zis, Dumnezeu. Am făcut doctor să creadă în Dumnezeu. Pe cuvânt. Pentru că nu există explicație medicală. Cele mai multe boli provin din faptul că oamenii nu se iubesc, nu se acceptă, așa cum ți s-a întâmplat ție. Toate bolile provin din faptul că oamenii nu se iubesc, din faptul că oamenii trăiesc viața pentru alții,
Uite, eu am avut curajul să trăiesc exact cum mi-am dorit eu, și anume să nu fac tratament, să mă vindec singură de tumorile de pe creier. Pentru că conduita socială ar fi fost să fac tratament, chimioterapie, radioterapie. Doctorii ar fi vrut asta, poate familia mea ar fi vrut asta. Și Iulian mi-a zis, nu, tu fă exact ce simți tu, nu ce vor alții. Asta e greșeala fundamentală a multora. Trăim ca să-i mulțumim pe alții. Și nu e ok. De-aia am analizat foarte multe cazuri cu care am împărțit salonul la Fundeni. Trăiau ca să-i mulțumească pe ceilalți. Și de ei uitau. Așa am uitat și eu de mine. Și atunci intervine boala, ca să-ți trag un semnal de alarmă și să-ți revii. Cred că am deviat puțin de la întrebarea pe care ți-am adresat-o mai devreme. Cum ai reacționat când ai primit vestea vindecării? Da. Sunt foarte curioasă. Eu știam că m-am făcut bine. Nu simțeai? Știu, simțeam. M-am dus pe 10 mai 2015 să fac remene. Sau cred că pe 8 și să iau rezultatul pe 10. Dar era în mai 2015. Eu simțeam că sunt bine. M-am dus, am făcut investigația, medicii de acolo au zis, vai ce tare, zice, v-ați operat, ei având toate documentele anterioare, pentru că nu e ca și cum am avut odată tumora pe un remene și pe următorul nu mai există, poți să zici că au greșit, nu. Eu am avut încă 2-3 remeneuri între ele și se vedea că ea scade, au dispărut 2 și a rămas una mai mică. Și au zis, te-ai operat? Și am zis, nu. A, zice, ai făcut radioterapie? Și am spus, nu, că n-aveam trombocite. A, ai făcut chimioterapie? Nici și zic, n-am făcut nimic. Și au zis, păi, unde-i tumora, că tu n-ai nimic? Și am zis, Dumnezeu. Am făcut doctor să creadă în Dumnezeu, pe cuvânt. Pentru că nu există explicație medicală. Nu. A fost o minune. Dar tu n-ai rămas surprinsă de faptul că ei ți-au confirmat că te-ai vindecat? Nu, eu simțeam că sunt bine, pentru că eu îmi reglasem totul cu mine. Eu înăuntru eram ok și eu abia așteptam să-mi reiau viața, să vin, să mă duc la serviciu, să ies cu prietenii. Eu mă săturasem să fiu bolnavă. Îți ador de toate activitățile tale. Da. Deci am știut și doar mi s-a confirmat. Încep să simți lucrurile. Andreea, de ce au nevoie oamenii care trec prin situații similare? Care este cea mai mare nevoie a lor? Și cei apropiați, familia, pot să le ofere? Pentru că de cele mai multe ori, familia și apropiații nu știu cum să se raporteze la astfel de situații. Nu știu cum să-l abordeze pe cel în cauză. E un sfat pe care l-aș da familiilor, să fie sinceri și să le spun adevărul celor bolnavi, pentru că sunt mulți care, din dorința de a-i proteja, le ascund adevăratul diagnostic. Este total greșit. Omul ăla trebuie să știe cu ce se luptă. Omul ăla trebuie să știe ce are ca să știe cum gestionează situația. Pentru că nimeni, în afară de tu însuți, n-are cum să gestioneze lucrurile mai bine. Cel mai important e ca omul să-și dorească să se facă bine, indiferent că își dorește familia. Familia trebuie să fie sprijin, dar să nu-i ascundă ce are, că nu ajută. Am întâlnit multe cazuri. Uh-huh. Nu-i zicem că e depresiv și exagerează și... Nu, trebuie să știe. Și eu am știut. A, că n-am știut că i-a zis doctorul mamei de 3 ori să se pregătească de mormântare. Mi-a cerut odată doctoriță numărul mamei și zic, da, de ce? Există riscul cu bacteria. Zic, să mor? Și a zis, da. Zic, da, nu mai lăsați, nu vă mai dau numărul mamei, că mi-a zis mie. Extraordinar. Mi se pare doctorița n-are ce căuta acolo. Nu, lipsă de empatie, cum să-i spui tu unui pacient de... Nu eram copil, aveam 30 de ani, să-i spui, dăm numărul mamei să-i spun că s-ar putea să mori. Păi da, ce crezi, că eu nu simt? Eu și Dumnezeu suntem prieteni.
Înainte era undeva el acolo și eu jos și ne-am apropiat. Știu că e acolo. Mereu vorbesc cu el. Dar prietenii, dacă, de exemplu, mă pun eu în situația în care e nevoie să reacționez într-un fel, într-o astfel de situație, ce ar trebui să fac vis-a-vis de un prieten al meu? Să-l încurajezi și să-i transmiți din energia ta bună. Asta făceau și prietenii mei care veneau la spital și mi-au spus: noi am simțit cum tu fructifici energia pe care noi ți-o transmitem. Ce poți să faci să încerci să afli, să-l ajut să afle care e cauza producerii bolii? Nu să-l minți frumos, că lasă că o să fie bine. Și dacă nu știi cum să-l ajuți, mă trebuie pe mine. De ce crezi, Andreea, că sunt foarte mulți oameni care nu sunt fericiți, deși nu le lipsește nimic? Vedem zilnic oameni nefericiți. Cu toate acestea, ne dăm seama că au cam tot ce le trebuie. Nu știu de ce nu sunt fericiți. Poate au partea materială. Și partea materială nu te împlinește. Crezi că și bun anumite standarde? Omul trebuie să fie fericit întâi el, cu el. Dar să se simtă bine el cu el, la asta te referi. Să se simtă, da. Să se accepte, cum spuneai și mai devreme. Bunurile astea materiale nu te fac fericit, ci dimpotrivă te duc la pierzare. Pierzanie, cum am pățit-o eu. Dacă ar fi să faci o listă cu lucrurile pe care le-ai învățat în toată perioada respectivă, care ar fi acelea? Lista de lucruri pe care am învățat-o e foarte scurtă și o repet în fiecare zi dacă e nevoie. În primul rând, am învățat să mă iubesc pe mine, să mă accept așa cum sunt, să iubesc oamenii, iubesc pe toți, știu că pare ciudat, și să-i ajut. Și fac în fiecare zi. Nu, poate nu-mi iese în fiecare zi, dar fac lucrul ăsta cât de des pot. Că îi găsesc unuia un job, că îi dau unui sărac de mâncare, diverse. Te simți mai aproape de Dumnezeu? Cum îl simți pe Dumnezeu acum, comparativ cu anii trecuți, cu anii în urmă? Acum eu și Dumnezeu suntem prieteni. Înainte era undeva el acolo și eu jos și ne-am apropiat și vorbesc cu el. Eu conduc, mă duc la serviciu și vorbesc cu voce tare, cu Dumnezeu, tot și timpul. Și îl simți acolo? Știu că e acolo. Mereu vorbesc cu el. Că suntem o echipă, nu? Ai un mesaj pentru cei care trec prin situații similare, Andreea? Da, pentru cei care se confruntă cu astfel de situații, îi sfătuiesc să caute mai în adâncime, să caute motivul declanșării bolii, nu să trateze efectele, să facă pace cu ei în primul rând, să se vorbească cu ei, să intre puțin în interiorul lor și trebuie făcută liniște acolo. Și de acolo mai departe facă liniște și cu cei din jur. Că există un cumul de factori care ne îmbolnăvesc, la fel cum există un cumul de factori care ne fac bine. Pe mine, la mine, cumulul de factori care m-au îmbolnăvit au fost datoriile, lipsa de iubire de sine, lipsa de somn, mâncat haotic și dormit puțin. Factorii care m-au făcut bine au fost Iulian, care m-a învățat să mă iubesc pe mine, să ajut oamenii, să iubesc, să mă bucur de viață și să-mi prețuiesc sănătatea.
cred că Iulian va rămâne prietenul tău pentru totdeauna. Da, și chiar avem niște planuri, vrem să facem niște lucruri împreună ca să ajutăm oamenii. Foarte drăguț, vă felicit și poate că în viitorul apropiat o să mai veniți la noi. E o idee foarte bună, chiar are multe de spus. Vă așteptăm cu mare drag. Andreea, m-ai făcut să râd, m-ai făcut să plâng și îți mulțumesc pentru că pentru mine tot ceea ce ai povestit în această seară reprezintă o lecție de viață și asta îmi doresc să reprezinte și pentru cei de acasă. Îți mulțumesc foarte mult! Cu drag! Doamne ajută, așa să fie! Dragii mei, am ajuns la final și vreau să vă las să meditați la următoarele cuvinte scrise chiar de Andreea. Nu este chemare mai importantă în această lume decât aceea la prietenie, căci avem chemarea lui Hristos, să vă iubiți unul pe altul așa cum v-am iubit eu. Sunt Antonia Fudulu și vă doresc să aveți parte de multă iubire, sănătate și, bineînțeles, zile fără griji. Acest program este oferit de Maurer Imobiliare.